Salut! Astăzi vreau să fac un test. În zilele trecute am citit pe un grup pe Facebook că invertorul ăsta ar avea un consum foarte mare în standby și cum l-am achiziționat de curând, vreau să văd dacă așa este, dacă nu e fals ce au spus pe acolo. Avem aici două baterii puse în serie, 24 de volți. Avem un wattmetru care măsoară curentul continuu, curentul de intrare în invertor. Așa, avem aici un consumator, mai avem aici încă un wattmetru și acum să pornim să vedem. Deci deocamdată, după cum se vede, consumul este 0. Da? Pornim invertorul. Așa. Este în standby, nu are consumator. Da? Bun. Consumul în gol este 55,3 W. Măricel. Bun. Am să pornim fanul, consumatorul. Vedem. Așa. Pe el ne arată un consum de 191 de W, dar nu este real. Pe wattmetru ăsta arată un consum mult mai mare, de 3 ori mai mare, de 4 ori mai mare. Așa. Iar aici, pe wattmetru ăsta, arată că ar consuma 490 de W, ceea ce pare mai real decât ce arată pe el 194. Asta este pe treapta întâia a consumatorului, dăm pe treapta a doua. Și aici situația se schimbă un pic. Un consum de 1148 de W, pe el 1165, 71, iar aici 1031. Deci aici rata de conversie arată mai bine. Hai să vedem iară la prima treaptă. Și la prima treaptă arată eronat. Da? Iar aici mai vede că rata de conversie este una îngrijorătoare. Indică nu are eficiență prea bună. Și dacă tot e montat, haideți să vedem și pe PowerSafe ce zice. Bun, acum mutăm pe PowerSafe. Așa. Ăsta e consumul PowerSafe. Încearcă, pornește, se oprește. Pornim, consumator. Da, cam asta a fost. Bun. Astea fiind spuse,
Trebuie să dați drumul la comentarii.